Viața cu lui. Cred că n-am omis pe nimeni. Sunt bilete de mulțumire. E bine să apreciez gesturile oamenilor. Tata m-a învățat asta, fără să-și dea seama. Mereu ofta și se plângea de toate. Făcea o tragedie din orice, chiar din mersul la băcănie. Conducea căruciorul ca pe o mașină. Păza, la o parte, hei! Mi-ai tăiat calea! Conducea oamenii în zona cu mâncare congelată. La băcănie cumpăra desigur și mâncare, dar nu era pentru noi. Iar eu nu pricepeam. Apoi, în drum, tata lăsa cumpărăturile în fața casei unui vecin, cel care rămăsese fără slujbă. Asta făcea. M-a învățat să fiu bun, să fiu generos, iar asta e grozav. Tata era grozav în multe privințe, dar nu i-am spus niciodată. E greu să spui tatălui tău: tată, ești grozav. Încercați, poate merge. Cântând în ploaie. Iernile păreau interminabile în Wisconsin. Cu cât durau mai mult, cu atât oamenii deveneau mai nervoși. Când o să înceteze colindele astea? Când o să vină primăvara? Vă spun, dacă mai aud un colind, îmi ies din minți. Când în sfârșit primăvara sosea, nerăbdarea se transforma în ostilitate. Era perioada disputelor anuale între vecini. În ce lume crudă trăim? Conflictele se iscau din orice. Un ziar livrat la adresa nepotrivită, o mașină de tuns iarba stricată sau chiar apariția unor vecini noi. Familia Jensen s-a mutat în casa vecină într-o joi. Duminica următoare, toți vecinii înarmați cu ton, salată de castraveți și cu budinci defilau prin curtea noastră. Petrecerile spontane erau pasiunea mamei. Orice eveniment din cartier îi ofereau astfel de ocazii. Mamă, pot să mă opresc? Mai curăță, Tommy. Cartofii dulci nu prisosesc niciodată. Prin intermediul ferestrei, mama obținea informații precise despre vecini. Uite că a venit și familia Powell. Sunt foarte bogați. Deși au mulțime de bani, nu au adus decât un jeleu. Nu-i nimic. Nu-i nimic. Mama, doamna Wilson la telefon te întreabă ce să aducă. Sunt săraci lipiți, faliți, disperați. Nu e nevoie să aducă nimic. Spune-le să vină doar. Soții Barker, unica lor locuiește cu ei, are 102 ani. I-am împărtășit lui Scott Jensen secretele mele despre vecini. Uite, compacul ăsta e ideal dacă vrei să-i spionezi pe Anderson. Între timp, în curte, tata își demonstra talentele de gazdă. Deci, Jensen, ești patolog, așa-i? Ce e aia? Ești șerpaș? Cauți cărări prin păduri? De fapt, patologia se ocupă cu studiul cadavrelor. Ce? Studiezi mortăciuni cumva? Într-o exprimare mai crudă, ai dreptate. Ai grijă o clipă de asta? Sigur. Ei, sper că n-ai venit direct de la serviciu. Nu. Pentru că nu vreau să înveși suc de patolog pe burgeri. Mai vrei cartofi dulci? E strigător la cer, dar câte ai făcut? Păi sunt 3 platouri pe masă, câțiva în cuptor și restul în garaj. Dar ești sigur că nu vrei? Vecinul e țignit. Andy, te rog. Studiază cadavre. Dar toți avem un hobby. E vegetarian. Crezi că o să vrea cartofi dulci? Am aflat că sunteți un vegetarian care studiază cadavre. Deci? Ai văzut aseară emisiunea lui Bob Hope? Nu-mi place. Cum? Nu mi se pare amuzant. Și uite așa a mai luat naștere o dispută între vecini. Odată l-am văzut pe Bob Hope într-un spectacol pentru prizonierii germani de război. Se tăvăreau pe jos de râs și nici nu înțelegeau limba. L-au ovaționat în picioare. Cine-ți place? Hackett, Youngman? Ce demodați sunt! Dacă chiar vrei să știi, îl prefer pe Milton Berle. Îi place Milton Berle. Tipul ăla poartă rochii. De amuzant. Incredibil! Oameni buni, vecinului meu îi place Milton Berle. Cel puțin el spune glume din secolul ăsta. Glumele lui Bob Hope nu sunt învechite, sunt glume bune, americane. Bancuri pe care nu le face fâțindu-se într-o rochie și pe tocuri, ar trebui să-ți iei. Tată, pot lua burger? Cum îl preferi, Scott? Ars sau crocant? Bună idee! Hai să ne așezăm la masă cu toții.
Hei tu, Burl! Regret să te deranjez, dar câinele tău îmi distruge peluza. Snickers își îngroapă oasele, domnule Anderson. În curtea mea? Nu voiam să deschid subiectul, dar parcela aceea de acolo mi-aparține, să știți. Ce tot spui? Cine tunde iarba? Cine o curăță? Cine face manicura? Bă, eu. Cine te-a întrebat? Am văzut schița când am cumpărat casa. Dovedește clar că proprietatea mea se întinde până la pomul de acolo. Da? Andy, dragă, s-a făcut cam târziu. Mă ocup eu, inimioară. Ascultă-mă, hoț de pământuri. Ai de-a face cu un veteran decorat în război. Se pare că tunurile ți-au afectat auzul. Ascultă-mă bine. Acela e pământul meu. Ba e pământul meu, ba e pământul tău. Doar pentru că rimează, nu înseamnă că e și adevărat. Ești iremediabil, Anderson, irecuperabil. Ploaia a refuzat să se oprească. Era tot mai puternică și disputa la fel. Salut, lui! Nu coaliza cu inamicul. Dar, tată... Primește, ticălosul de Jensen își mută casa mai aproape. O să fiu cu ochii pe el. Așa e, tată. Sunt sigur că se trezește în miez de noapte, se furișează afară, sapă fundația și împinge casa spre noi cu 20 de centimetri. Până la Crăciun vor fi lipite. E posibil, lui? Unde pleci, tată? La magazinul de articole feroase. E timpul să organizez defensiva. Nimic nu era mai rău decât să mergi la școală într-o zi ploioasă. Firește, tatei nu-i păsa de ploaie. Era prea ocupat cu construirea zidului chinezesc în curtea noastră. Ce faci? Îmi securizez proprietatea. Fac terenul ăsta un loc sigur pentru americanii cu frica lui Dumnezeu. O să-l țin pe patologul ăla Jensen departe de noi și pe câinele lui. Se vor întoarce în Kansas cât ai zice pește dacă mă mai înfrunt odată. Minunat, tată. Ăsta da spirit de comunitate. Te-am auzit. Speram că mă duci la școală cu mașina. Poate n-ai observat, dar plouă tare. Ce? Umezeala asta? Asta nu-i ploaie? Am fost în Marea Sudului în timpul musonului. Am dormit în Hawaii pe timpul uraganului. Am vizitat Atlantisul în timpul sezonului ploios. Aia ta ploaie. Astăzi doar precipitații. Asta e, nu-i cazul să ne facem griji. Haide-te la școală. Nici măcar nu o să se strângă apa. Cu viteza ciumei, vestea despre disputa din cartier a ajuns și la școală. De ce râdeți? Taică-tu a ridicat un zid în jurul curții ca să nu mai intre niciun cățel? De asta râdeți? Nu râdeam în cocote. Chicoteam și noi. Așa. Știi? Tata n-ar fi ridicat zidul dacă javra ta nătângă nu ne-ar fi distrus peluza. Tata zice că e proprietatea noastră. Atunci e la fel de prost ca și câinele. Câinele meu e mai deștept decât familia ta. Ai mei sunt mai deștept decât câinele tău. I-ai zis-o lui? Exact. Cotonocește lui! Atențiune, copii! Din pricina inundațiilor, cursurile se anulează pentru restul zilei. Vă rugăm să evacuați în Urma ordine să apăr clădirea. onoarea familiei mele într-o altă zi. Din cauza ploilor, râul se umflase și inundase întreg orașul. A fost declarată stare de urgență. Iar noi eram în culmea fericirii, fără școală o săptămână întreagă. Era ca o vacanță de Crăciun în miez de primăvară. Orășelul nostru se transformase într-un lac întins. Străzile erau inundate, magazinul universal era inundat. Apa înghițise tot, cu excepția unei mici proprietăți. Tată, ia ghicește. Iarăși ați umblat la televizor? Nu. Vreau să văd ziua cea mai lungă și nu găsesc decât știri despre inundație. Uite-te și tu, inundație, inundație și iar inundație! Ce se petrece? E inundație, tată. Ce vorbești? Nu-i nicio inundație. Eu vreau pe duce. Vino sus. De ce să vin? Vreau să-ți arăt ceva. Uite, zidul tău a oprit apa. Mai ca să vezi. Bineînțeles, pentru asta l-am construit. Credeam că l-ai ridicat să nu mai intre câinele lui Jensen. Nu, știam exact ce fac când am construit zidul. În armată am învățat să redirecționez cursul unei ape. Am folosit același principiu când am redirecționat râul Alabama. Ce râu? Îl